Sala de sport a școlii numărul 10 din Giurgiu a găzduit miercuri seară partida de handbal feminin divizia A dintre Nova Force Giurgiu și HC Activ Ploiești. A fost un meci spectaculos cu multe goluri, însă echipa giurgiuveană, antrenată de profesor Virgil Georgescu, a învins fără drept de apel echipa ploieșteană cu scorul de 40-19. La partida au asistat și administratorul grupului de firme Nova Force alături de primarul Nicolae Barbu, ambii exprimând dorința de a înființa un nou club sportiv care să cuprindă toate ramurile sportive din municipiul Giurgiu și care să se află sub administrarea municipalității. Noi discutăm de tineri care doresc să practice sportul, doresc să urmeze acest drum și este bine că s-a luat în considerare să existe un liceu cu profil sportiv. Să știți că a avut un foarte mare impact. În momentul în care am anunțat că se va face un teren de sport la liceul de chimie și acel liceu se va transforma în liceu de sport, foarte mulți tineri au îmbrățișat această idee pentru faptul că erau nevoiți să plece la București. Acum pot să stea acasă, au sursele necesare financiare stând acasă, să nu mai cheltuiască bani să meargă la București și până la urmă poate să-și împlinească un vis al lor. Nu toți sunt pentru carte, nu toți sunt pentru a-și urma un destin sau o pregătire profesională în alt mediu. Sunt foarte mulți care sunt pentru sport și poate că în vremuri de criză și în vremuri de sărăcie, să știți că tot timpul sportul a excelat. A atras acele categorii care nu și-au găsit alt drum decât prin sport. Și drumul ăla poate le-a adus mai multe beneficii și mai multe avantaje decât le-au adus dacă ar fi învățat la școală. Sportul trebuie să fie susținut în primul rând de autoritățile locale și județene, iar noi cu drag o să colaborăm cu Consiliul Județean, cu primăria, cu domnul primar Barbu, pentru preluarea activităților sportive de către municipalitate. Atât Nicolae Barbu cât și Nicolae Florian, ambii iubitori și susținători ai sportului giurgiuvean, își doresc faptul ca tot mai mulți tineri din Giurgiu să se îndrepte către sport, nu neapărat pentru a face performanță, ci și ca o modalitate de petrecere a timpului liber. Pentru mine și nu numai pentru mine, pentru cei care practică sportul, înseamnă bogăție în trup și minte, sănătate, putere, forță, înțelepciune și toate virtuțile de care are nevoie un om în viața lui de zi cu zi. Dacă nu faci sport și nu finalizezi cu înțelepciune la o anumită vârstă, în sensul că ajuți tinerii să practice și ei la rândul lor sportul și plecând de la sportul de performanță, la sportul pentru toți, la sportul de performanță, înseamnă că nu ai parcurs toate etapele unui sportiv, și anume te pregătești, te perfecționezi și după aceea te specializezi și după aceea trebuie să devii antrenor și să clădești și tu vlăstare și adevărați oameni pentru societate.